Știți că pe lângă aceste cântece de ritual, v-am adus și cel mai îndrăgit și cunoscut cântec al nostru, Hai la Botoșani. Suntem între botoșăneni astăzi aici și sperăm să ne petrecem frumos împreună. Dacă știți refrenul, vă invităm să cântați împreună cu noi. Floare aveve Hasani, noi suntem din Botoșani, fete mândri și gătite, stai liniște spre venite, și ne dragul ne trăim, pe pământul și știm, noi vă invităm cu dragă, mă gândire spre noi. Hai, hai, hai la Botoșani, hai, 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 fiul nostru plai. Dacă simțiți, vă invităm să cântați cu noi, da? Botoșani loc de frunte, odați țării lumii, multi cai turari și învățați, toți români adevărați, orice unde te-ai întoarce, și plaiul nostru mulți afla și oameni harnici și cinstiți, meșteri buni și iscusiți. Hai, hai, hai și lasă veni, mai, hai, hai, că-s mândri moldoveni. Să trăiți oameni buni! La mulți ani la toată lumea! De la Domnii de altă dată, Sfinte Mănăstiri te așteaptă să aprinzi o lumânare, să-ți faci trei de închinare, traiul și îl păstrăm, credință veșnoasă, noi vă invităm cu dragă, prima dovinesc mereu. Hai, hai, Cătric v-am adus, mai, hai, hai, din țara de sus. Hai, hai, hai la Botoșani, hai, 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 fiul nostru drag. Vă mulțumim!